Dungile gri apar la fereastră. Zuțul e gata de emisiunea noastră. Se aude un clank, ușța s-a deschis. A ieșit afară exact cum a visat în vis. Cu blană în vânt și mustăți de detectiv. Prin iarbă pășește, e foarte sportiv. Zuțul cel dungat, micul explorator, are ușa lui, e propriul lui stăpân și motor. Gri peste negru, prin grădini se strecoară. E liber sub soare în fiecare seară. Vânează o frunză, inspectează un gard. Inima de tigru bate cu mult năr. Dar când vântul suflă și cerul e gri, Zuțul știe exact unde vrea a fi. Se întoarce la fix prin ușița lui mică. Aduce cu el miros de iarbă și nicio frică. Afară junglă, înăuntru e rai. Zuțul, tu pe amândouă le ai. Un pic de aventură, un pic de răsfăț. Viața de pisică e un mare învăț. S-a întors, e din nou pe covor. Dungile negre se strâng într-un nor. Zuțul e acasă, aventura s-a oprit, până când ușța iar l-a ademenit.